Revin la videoclipurile mele despre pensie. Ca să poți să te pensionezi, bărbat, femeie, la limită de vârstă, trebuie să ai minim 15 ani. Pentru cei care nu ați muncit sau ați muncit o viață la negru și n-ați făcut 15 ani contributivi, nu vă puteți pensiona. Atenție! Ca să verificați dacă aveți cei 15 ani contributivi, să vă pensionați la 65 de ani sau 63 de ani și câteva luni femeile, astăzi, când vorbim 14 martie 2026, vă trebuie pe noua lege 15 ani contributivi. Nu aveți, nu vă puteți pensiona. Atenție, nu puteți să luați nici pensie socială. Pensia socială se ia dacă ai vechime minim 15 ani contributiv și atunci se completează suma până la pensia socială. Haideți, să aveți o zi bună!